Bine ai venit la Destiny Online! Biserica Destiny face parte din rețeaua internațională de biserici Destiny, fondată de către pastorii Andrew și Sue Owen. Biserica Destiny are la bază învățături evanghelice, exprimate într-un mod actual, contemporan. Momentan, Biserica Destiny are doar o prezență online în România. În fiecare duminică transmitem un mesaj în limba română, de la ora 11, și un mesaj în limba engleză începând cu ora 7 seara. Haideți în continuare să urmărim un mesaj transmis prin Narcisa. Bine ai venit la Destiny Online! Astăzi continuăm seria Echipa de Vis și rugăciunea mea e ca Domnul Iisus să-ți vorbească astăzi, să te încurajeze, să te întărească și să-ți călăuzească pașii înspre tot ceea ce a pregătit El pentru tine. Te-ai întrebat vreodată, dacă Dumnezeu ar avea o echipă de vis, cine ar face parte din echipa Lui? Sau ce caută, la ce se uită Dumnezeu într-o persoană care face parte din echipa Lui? Răspunsul nostru e în Evrei, capitolul 11, și te încurajez să citești întregul capitol 11 în timpul tău liber, dar astăzi aș vrea doar să subliniez câteva lucruri care ne ajută să înțelegem ce caută Dumnezeu în cei care fac parte din echipa Lui. O să citim din Evrei, capitolul 11, versetele 1, 2 și 3, după care ne vom muta și vom citi versetul 5 și 6. Haideți să citim împreună. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd, pentru că prin aceasta cei din vechime au căpătat o bună mărturie. Prin credință pricepem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu, așa că tot ce se vede n-a fost făcut din lucrurile care se văd. Prin credință a fost mutat Enoch de pe pământ, ca să nu vadă moartea, și n-a mai fost găsit pentru că Dumnezeu îl mutase, căci înainte de mutarea lui primise mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Și fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui, căci cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce-L caută. Vreau să subliniez cuvintele prin credință. Prin credință, cei din vechime au căpătat o bună mărturie. Prin credință, pricepem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu. Prin credință a fost mutat Enoch, ca să nu vadă moartea. Deci Enoch n-a murit, a fost mutat de Dumnezeu prin credință. Fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. Credința, nu comportamentul nostru, e ceea ce ne face plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Poate că ți s-a spus că trebuie să fii perfect sau să nu păcătuiești niciodată ca să fii plăcut lui Dumnezeu. Sau cu cât mai puțin greșești, cu atât mai mult te place Dumnezeu. Vreau să-ți spun astăzi că nu e adevărat. Nu comportamentul tău te face plăcut înaintea lui Dumnezeu, dar credința ta. Dacă puteam să fim plăcuți înaintea lui Dumnezeu prin comportamentul nostru, să nu greșim, să nu spunem o vorbă rea, să nu bem alcool, să nu fumăm, să mergem la biserică, să postim des, să citim Biblia, să ne rugăm în fiecare zi, dacă aceste discipline spirituale ar fi ceea ce ne face plăcuți înaintea lui Dumnezeu, nu am mai avea nevoie de Isus. Este imposibil să fii perfect. Legea din Vechiul Testament ne-a dovedit asta. Isus a plătit la cruce plata pentru toate greșelile tale, din trecut, din prezent și din viitor. Disciplinele spirituale sunt bune, ne ajută să înțelegem planul lui Dumnezeu pentru viața noastră și să trăim viața din belșug, așa cum spune Ioan 10:10. Isus a venit să avem viață și viață din belșug. Prin har, prin credință am fost mântuiți, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni, spune cuvântul lui Dumnezeu. Trebuie să avem credință, să facem parte din echipa lui Dumnezeu. Dar ce e credința? Haideți să vedem ce e credința. O mică definiție a credinței. Credința e o încredere neclintită, nemișcată în lucrurile nădăjduite, în lucrurile sperate.
o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Anul trecut, amândoi părinții ai mei au avut cancer. Mama a făcut 7 săptămâni de tratament și timp de 5 săptămâni a trebuit să o duc la spital în fiecare zi, la radioterapie și o dată pe săptămână la chimioterapie. Am petrecut multe nopți la urgență cu ea, mama a avut multe transfuzii de sânge. Dar în tot timpul acesta, niciodată, mama nu s-a îndoit că Dumnezeu o va vindeca. Încrederea ei a fost neclintită, nemișcată, în speranța că Dumnezeu va vindeca. În fiecare dimineață, când mergeam să o iau pe mama de acasă, îmi spunea: lasă Narci că o să vezi că Dumnezeu m-a vindecat. Eu știu că El m-a vindecat. Chiar și în cea mai grea perioadă, când era foarte slăbită din cauza tratamentului, ea mă încuraja pe mine, în loc să o încurajez eu pe ea. Și înainte de Crăciunul din 2019, când am mers la control, medicul de familie a spus cu lacrimi în ochi: mama nu mai are cancer. Credința ei, credința mamei mele în Dumnezeu a vindecat-o. Și astăzi nici mama, nici tata nu mai au cancer. Slavă Domnului! Marcu 9, versetul 23 ne spune: toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Când credința e activată, visele care Dumnezeu le-a pus în inima ta, speranța care o ai, devine realitate. Dar e necesar ca credința ta să fie activată. Versetul 5, citit mai sus, spune că Enoch n-a văzut moartea, dar prin credință a fost mutat de pe pământ și înainte de mutarea lui primise mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Credința lui Enoch a fost ceea ce l-a făcut pe Enoch plăcut lui Dumnezeu. Cuvântul plăcut, în textul original în care a fost scris Noul Testament, în limba greacă, înseamnă a fi total de acord sau a aproba. Geneza, capitolul 5, versetul 24, ne spune că Enoch umbla, sau am putea spune, mergea la plimbare cu Dumnezeu. Îmi imaginez că dacă mergeau la plimbare, nu tăceau, dar vorbeau. Dumnezeu îi făcea de cunoscut lui Enoch planurile lui, ce urma să facă. Și Enoch era total de acord cu Dumnezeu. Enoch aproba ceea ce Dumnezeu spunea. Și vedem în cuvântul lui în Biblie că Enoch a prorocit venirea lui Isus, pentru că Dumnezeu i-a făcut de cunoscut lui Enoch despre venirea lui Isus. Când ești de acord cu Dumnezeu, ești de acord cu Biblia, cuvântul lui. Voia lui Dumnezeu a fost exprimată în cuvântul lui, iar cuvântul lui, Biblia, e voia lui Dumnezeu. Când îți pui credința în cuvântul lui, ești plăcut lui Dumnezeu. Credința este stabilită atunci când ești de acord cu cuvântul lui Dumnezeu în inima ta și îl rostești cu gura ta. Cuvintele tale, pozitive și negative, au putere. Cuvintele rostite au puterea de a crea. Am citit mai sus, întregul univers a fost creat prin rostirea cuvintelor. Știm că îngerul Gabriel a închis gura lui Zaharia pentru 9 luni din cauza necredinței lui, pentru ca cuvintele lui negative să nu afecteze nașterea lui Ioan. Unul dintre numele lui Isus este Marele Preot al mărturisirii noastre. Evrei, capitolul 3, cu versetul 1 spune: ațintiți-vă privirile la apostolul și Marele Preot al mărturisirii noastre, adică Isus. Aș vrea să subliniez cuvântul mărturisi, Marele Preot al mărturisirii noastre. Ce înseamnă a mărturisi? A mărturisi înseamnă a declara, a relata, a spune, a susține, a face o depoziție în fața unei instanțe, a dovedi. În Evrei, Isus e descris ca marele nostru preot, deci ne reprezintă pe noi înaintea lui Dumnezeu, stabilește dreptatea noastră în fața lui Dumnezeu,
aduce rugăciunile noastre și nevoile noastre înaintea lui Dumnezeu. El este Cel care ne garantează împlinirea promisiunilor care le-a făcut în cuvântul lui, Biblia. Dar lucrarea lui Isus depinde de mărturisirea noastră. El este marele preot al mărturisirii noastre. Când mărturisim sau când rostim promisiunile Lui, El poate interveni și lucra în situația noastră. Dacă nu mărturisim cuvântul Lui, El nu poate lucra. Cunoști promisiunile Lui pentru tine și familia ta? Cunoști promisiunile Lui pentru situația în care te afli astăzi? Osea 4:6 spune: poporul meu piere din lipsă de cunoștință. Dacă nu știi care e cuvântul Lui cu privire la situația în care te afli astăzi, ia Biblia și citește. Sau mai simplu, caută pe Google și începe să le mărturisești și să le rostești și vei vedea ce mare putere au promisiunile rostite. Prin rănile lui Isus suntem vindecați. Asta e una dintre promisiunile lui Isus. Când îl vom chema, El ne-a promis că ne va răspunde. El dă tărie celui obosit și mărește puterea celui ce cade în leșin. Dacă te simți obosit, rostește că El ți-a promis că El e Cel care îți dă putere. Cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturii, aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Cuvântul lui Dumnezeu în Isaia spune: căci eu sunt Domnul, Dumnezeul tău, care te iau de mâna dreaptă și îți zic: nu te teme de nimic, eu îți vin în ajutor. Orice armă făurită împotriva ta va fi fără putere, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și orice limbă care se va ridica la judecată împotriva ta, o voi osândi. Aceasta este moștenirea robilor Domnului. Așa este mântuirea care le vine de la mine. Asta e promisiunea lui Dumnezeu pentru tine, pentru viața ta. Orice nevoie ai avea astăzi, cuvântul lui Dumnezeu spune că atunci când îl cauți și îl pui pe Dumnezeu pe primul loc în viața ta, El o să aibă grijă de fiecare nevoie care o ai. Puneți credința în cuvântul lui Dumnezeu. Te încurajez. Începe azi să mărturisești. Începe azi să rostești promisiunile Lui în situația ta și vei vedea ce mare putere au promisiunile rostite în credință. Dumnezeu vrea ca și tu să faci parte din echipa Lui. Isus a murit la cruce pentru păcatele tale ca tu să poți să fii iertat și să poți avea o relație personală cu Dumnezeu, să poți umbla cu El așa cum a umblat Enoch. Dacă îți dorești să umbli cu Dumnezeu, dacă îți dorești să faci parte din echipa Lui, primul pas e să-L inviți pe Isus în inima ta, în viața ta, ca Domn și Mântuitor. El o să-ți vorbească și o să te călăuzească pas cu pas de acum înainte. Dacă vrei să-L inviți pe Isus în viața ta, roagă-te împreună cu mine următoarea rugăciune. Doamne Iisuse, îți mulțumesc că ai murit la cruce pentru păcatele mele. Îți mulțumesc că prin sacrificiul Tău ai făcut posibil ca și eu să fac parte din echipa Ta de vis. Te rog, iartă toate păcatele și greșelile mele. Te invit azi în inima mea și în viața mea ca Domn și Mântuitor. Îți mulțumesc că de astăzi și eu fac parte din echipa Ta de vis. În numele Domnului Iisus m-am rugat. Amin. Dacă te-ai rugat împreună cu mine, aș vrea să te asigur că Domnul Iisus a intrat în viața ta și în inima ta în acest moment. El vrea să te ajute să crești în credință. El vrea să te ajute să experimentezi toate binecuvântările care El i-a pregătit pentru tine. El vrea ca tu să ai parte de toate promisiunile care ți le-a făcut. Vrea cu adevărat ca tu să trăiești o viață din belșug.
Mă bucur așa de mult că te-ai rugat această rugăciune. E primul pas care l-ai făcut și e cea mai bună alegere care ai putea să o faci vreodată. Rămâi binecuvântat! Ce mesaj încurajator transmis prin Narcisa! Dacă te-ai rugat rugăciunea împreună cu ea, nu ezita să ne trimiți un mesaj privat sau să ne scrii un e-mail la adresa rugăciune@destiny-church.com și vom lua legătura cu tine. Până data viitoare, rămâneți binecuvântați!